Bună, dragii mei! Astăzi am să vă prezint o rețetă de găluște cu prune. Aceasta este o rețetă tradițională, învățată de bunica mea de la mama ei, deci vă pot garanta că este o rețetă așa ca pe vremuri, cum ne place nouă să spunem. Este o rețetă extrem de simplă, aluatul fiind făcut din doar 3 ingrediente, iar restul de ingrediente fiind pentru umplutură și decor. Așadar, să lăsăm vorba deoparte și să trecem la bucătărit. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 500 g de făină albă cernută, 500 g de cartofi fierți în coajă, 1 kg de prune dulci, 100 ml de ulei de floarea soarelui, 500 g de pesmet și o linguriță de sare. Pentru început, vom pune făina cernută într-un bol încăpător, iar peste vom adăuga cartofii dați prin răzătoare. Nu folosiți cartofi piure. Știu că sunt multe rețete care vă îndeamnă să folosiți cartofii piure, însă vă garantez că dacă îi veți da prin răzătoare, găluștele vor avea un gust și o textură mult mai bună. Apoi începeți să amestecați cu mâna cele două ingrediente până când acestea încep să se lege și să formeze un aluat. Între timp adăugați sarea și continuați să amestecați. După cum puteți vedea, aluatul a început să se lege. Din acest moment mai frământați pentru 2-3 minute, iar aluatul va fi gata. Presărați pe blatul de lucru făină și mai despiți aluatul pentru încă 2-3 minute. Apoi, încercați să-i dați aluatului o formă ovală, asemenea unei pâini, pentru a putea fi tăiat cât mai ușor în felii. Tăiați apoi feliile în cubulețe. Luați apoi bucățelele de aluat și rotiți-le în palmă pentru a le da o formă rotundă. Presați aluatul cu podul palmei, iar apoi întindeți aluatul cu degetele cât se poate de mult. Se ia o jumătate de prună și se adaugă în mijlocul aluatului. Apoi, pruna se învelește în aluat. Aveți grijă să închideți bine aluatul cu degetele, deoarece în momentul fierberii, găluștele să nu se desfacă, iar prunele să iasă afară.
Găluștele sunt gata, iar acum ne vom apuca de fierberea lor. Punem pe aragaz la foc mare o oală cu apă și presărăm 2 lingurițe de sare. După ce apa a început să fiarbă, punem găluștele în apă și acoperiți oala cu un capac. Nu uitați să amestecați din când în când găluștele. Când găluștele se ridică la suprafață, înseamnă că sunt gata. Luați oala de pe foc și strecurați găluștele de apă cu ajutorul unei site. Eu am pus o sită într-un bol și am pus aici găluștele cu o lingură pentru a se scurge treptat de apă. Puneți apoi ulei într-o oală și lăsați pentru 1 minut până începe să se încălzească. Atenție! Uleiul nu trebuie să frigă, trebuie doar să se încălzească puțin. Apoi turnați tot pesmetul și amestecați cu o lingură de lemn timp de 2-3 minute până când pesmetul începe să capete o culoare rumenă. Pesmetul este gata când începe să prindă o culoare asemănătoare cu aceasta. Luați găluștele cu o lingură și puneți-le în oala cu pesmet. Apoi rostogoliți găluștele prin pesmet. Așezați apoi găluștele frumos într-o tavă. Găluștele cu prune sunt gata. Este o rețetă simplă, gustoasă, care nu necesită multă îndemânare. Vă doresc poftă bună! Dacă ți-a plăcut această rețetă, apasă butonul de like și de abonare și ne vom revedea curând cu o nouă rețetă video. Vă mulțumesc!